Pacea Domnului tuturor. Ne bucurăm că încă o dată și în anul acesta ne putem vedea fețele. Aș vrea pentru început să vă transmit salutațiilor din Italia, din biserica de italieni din care facem parte. Noi nu facem parte dintr-o biserică de români, cum mulți fac parte din biserici de români din străinătate. Noi suntem de la început într-o biserică de italieni, ne simțim bine, lucrurile merg foarte bine și aceasta este un har din partea Domnului. Am întâlnit pe fratele Marius Sulivanu și el îmi spunea că dacă suntem cel puțin 15 români, ar fi bine să facem o biserică de români. Dar am spus deocamdată, pentru noi nu văd bine lucrul acesta, pentru că noi stăm bine împreună. Și acest lucru este un lucru sănătos, că putem să trăim acolo mai multe națiuni într-o biserică cu italienii. Suntem și din Albania, suntem și din America de Sud și de prin alte părți și din România și Dumnezeu binecuvintează lucrul acesta. Salutul bisericii din Bolzano este din Filipeni, capitolul 4, cu versetul 8 și 9. Încolo, frații mei, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să vă însuflețească. Ce ați învățat, ce ați primit și auzit de la mine și ce ați văzut în mine, faceți. Și Dumnezeul păcii va fi cu voi. Amin. Amin. Înainte de a începe mesajul, mă gândeam în timp ce se cânta o cântare, când se spunea că cerul noros este urât sau cam așa ceva. Aș vrea să aduc ceva care să... Nu am nimic cu cântarea, dar un frate spunea așa: când vedem nori pe cer, mulți se întristează că nu este o zi frumoasă. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne spune că pe norii cerului vom fi răpiți. Și acest frate îmi spunea, zice, întotdeauna când vedem nori pe cer, trebuie să ne bucurăm. Pentru că nu știm pe care nori vom fi răpiți. Este un lucru adevărat, este un lucru care trebuie să ne dea bucurie și pace în inimă. Aș dori în seara aceasta, împreună cu dumneavoastră, să deschidem cuvântul lui Dumnezeu la Exodul, capitolul 3, începând cu versetul 11 până la 15. Moise a zis lui Dumnezeu: cine sunt eu ca să mă duc la Faraon și să scot din Egipt pe copiii lui Israel? Dumnezeu a zis: eu voi fi negreșit cu tine și iată care va fi pentru tine semnul că eu te-am trimis. După ce vei scoate pe popor din Egipt, veți sluji lui Dumnezeu pe muntele acesta. Moise a zis lui Dumnezeu: iată, când mă voi duce la copiii lui Israel și le voi spune: Dumnezeul părinților voștri m-a trimis la voi, și mă vor întreba: care este numele lui? Ce le voi răspunde? Dumnezeu a zis lui Moise: eu sunt cel ce sunt. Și a adăugat: vei răspunde copiilor lui Israel astfel: cel ce se numește eu sunt m-a trimis la voi. Dumnezeu a mai zis lui Moise: așa să vorbești copiilor lui Israel: Domnul Dumnezeul părinților voștri, Dumnezeul lui Abraham, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov m-a trimis la voi. Acesta este numele meu pentru veșnicie. Acesta este numele meu din neam în neam. Vedem aici, în cuvântul lui Dumnezeu, cum Dumnezeu se revelează lui Moise printr-un nume. Și în Biblie știm și cunoaștem mai multe nume de al lui Dumnezeu. Dumnezeu, de multe ori,
și în ziua de astăzi, dacă o luăm pentru noi înșine, a dat și dă un nume pentru nevoile noastre. Pentru nevoile copiilor săi. Pentru nevoile celor care stă în legătură cu El. Și putem să ne gândim la viața noastră, putem să ne gândim la experiențele din viața noastră pe care le-am avut și le avem zi de zi cu Dumnezeu și am putea să spunem fiecare pentru noi în parte ceea ce este Dumnezeu. Acest nume, Eu Sunt, reprezintă mult. El este astăzi pentru noi scut și pavăză în încercare. El este pentru noi astăzi pace. El este astăzi pentru noi neprihănire. Este răscumpărare, sfințenie, curăție. El este pentru noi toate aceste lucruri. Iar noi, copiii Lui, așa cum poporul Israel, în acea vreme, a trebuit ca Dumnezeu să li se prezinte în acest mod, și nouă, astăzi Dumnezeu ni se prezintă în același mod. Pentru că în Evrei ni se spune că El este același. Ieri, azi și în veci. El nu se schimbă. De multe ori noi ne schimbăm. De multe ori noi suntem într-un mod sau altul, în funcție de întristările sau încercările prin care trecem și așa cum de multe ori fiecare dintre noi, când am avut o încercare grea, am gândit că poate Dumnezeu ne-a părăsit, am gândit că poate Dumnezeu nu mai este cu noi, am gândit multe lucruri. Și totuși, Dumnezeu a fost lângă noi, Dumnezeu a fost cu noi și, așa cum poate știți, acel vis din viața unui om, când a visat că mergea împreună cu Domnul Iisus și erau două urme de pași și într-o anume porțiune era doar o urmă de pași și atunci acel om îi spune Domnului Iisus, dar aici de ce m-ai lăsat singur? La care Domnul Iisus îi spune, nu, aici trebuie să te iau în brațe pentru că această perioadă, acest punct din viața ta era prea greu și nu puteai să reziști. Sunt momente triste în viața noastră. Și anul acesta am venit în țară de 2 săptămâni, mai stăm o săptămână, o să ne întoarcem în Italia. Prima dată am venit pe anul acesta, dacă Dumnezeu îngăduie să ne mai întoarcem, să mai venim o dată. Și din nou, și anul acesta a trebuit să nu mai văd pe o persoană care n-am cunoscut-o prea mult de când s-a întors la Dumnezeu. Un fost coleg de clasă, care viața lui nu a fost o viață prea fericită. Din copilărie a trecut prin multe încercări. Și apoi, de vreo 10 ani, a trebuit să facă, avea probleme cu rinichii și mereu trebuia să meargă la spital. Între timp s-a pocăit, apoi soția lui s-a pocăit și ea. Soția lui i-a dăruit un rinichi, a mers mai bine, dar în ianuarie a trecut printr-o răceală mai puternică și a trecut în veșnicie. Acum am vizitat soția lui, nu ne cunoșteam înainte.